realizarea asta că noi suntem în altă țară, Norvegia, la concurs. Știi unde e România? Da. Da, Ucraina? Da. Acum Moldova intri. Unde intri? Hai să revenim un pic la partea de competiții propriu-zis. Ei trebuia să-mi spună răspuns. Cine din ei rămâne acasă? Rămân eu, duceți voi. Hai, rămân eu. Până la urmă, antrenorul îți ducea, parcă. Părerea mea că trebuie să fie inclus așa obiect ca robotica în cadrul orilor care sunt predate la liceu. Deci ne vedem la toamnă, la Sumabot. Salut, dragi prieteni! Noi astăzi avem un podcast, așa, o ediție mai specială. Deci astăzi este invitat nu un om, dar o entitate întreagă, o echipă de robotică de la Liceul Socrate, echipa Sirius. Am să vă rog 3 secunde să vă prezentați fiecare pentru ca oamenii să cunoască cine o să vorbească și apoi eu o să fac un mic intro despre cine sunteți și de unde veniți. Hai, la stânga la dreapta, nu cătăm tare multă matematică. Mă numesc Cristi. Salut, Cristi! Eu mă numesc Sabina. Eu mă numesc Sebastian. Eu sunt Cătălin. Și eu sunt Marta. Eu sunt Diana, sunt mentor. Mentor echipei de robotică? Da. Ok. Sunt Ala Stavilă, sunt directorul liceului, dar cred că sunt pentru ei mult mai mult decât director. Sunt și mentor, pentru unii din ei sunt și mamă, cred că pentru toți, nu știu. Eu să ne spună dacă sunt pentru toți sau nu. Am fost alături și la bine și la provocări. Deci echipa Sirius a luat un premiu așa mega frumos la o competiție de robotică internațională care se numește Designul Robotului, dacă nu mă greșesc. Da? Bun. Hai, eu o să încep departe. Voi sunteți echipă de robotică de mai mulți ani, da? Voi ați crescut de la mic la mare. Eu vreau să, nu știu cineva dintre voi. Este capitan aici? Voi aveți capitan aici? Cine dintre voi capitan sau capitan? Ok. Capitanul vrea să ne povestească un pic istoria echipei Sirius. Eu sunt în echipa aceasta doar de 2 ani, dar pot să vă povestesc, adică colegii mei participă de 5-6 ani, adică de la Explorer, dacă nu mă greșesc, și au ajuns la acest nivel. Pe parcursul anilor le-am schimbat denumire de echipă, tot. Am fost cu diversi oameni. Și componența, da, dar în sfârșit suntem așa. Ok. Dar vreți să vă simțiți liber cum vă simțați până începe înregistrarea, bine? Da. Mai bine să povestească despre asta colegii. E că e interesant de fiecare povestea lui așa pe scurt să povestească un pic, că poate ne urmăresc copiii care sunt viitori participanți ai echipei. Prima dată voi ați mers ca echipă când? Cu cine? Prima oară am mers pe 1 iunie 2018. Ți minte? Explorer, ziua copilului, s-a făcut la Techwell. Ți minte? Era cu apa ceva. Da. Cea mai tare de atunci cea mai tare mi-a plăcut tortul. Deja am participat și la anul. Ok. Așa s-a început. Dar ce sentimente ai avut atunci prima dată? Ce sentimente am avut? Ceva tu ai o emoție care e mega memorabilă, știi? Și iată, tu ți-ai minte că M-a fascinat că am văzut foarte multe echipe din foarte multe școli. Eu fiind atunci mic, n-am mai văzut atâția oameni într-o cameră. Deci, asta m-a fascinat, mulți oameni. Am avut cu cine comunica de acolo. Și toți din domeniul celălalt. Și cumva vezi 300 de oameni sau 200 de oameni care au același interes ca și tine și cumva împart aceleași valori ca și tine. Da. Ok. Hai, cine următorul? E interesant. Hai. Valori fundamentale. Eu particip la First Lego League în echipa asta de 3 ani. Nu, în echipa asta de 2 ani am fost într-o echipă tot din Liceul Socrate, Scientists. Dar de atunci echipa s-a destrămat, am rămas doar eu și astfel am ajuns în echipa Sirius de acum. Și sunt și cel mai mic dintre ei, fiind clasa 9, am examene. Și pe lângă pregătirea de concurs, pe lângă pregătirea de concurs, am avut și matematică adăugător cu mentorul de robotică și matematică. Hai. Capitanul, poți dilegi tu dacă oamenii se rușinează. Eu particip de 2 ani. Anul trecut a fost primul an și am început cu sumă. M-am mutat în școala asta și m-am împrietenit bine cu Cristi
și el mi-a propus să particip. Eu nu știam nimic și pot să spun că faptul că am participat mi-a dezvoltat abilitățile foarte mult și a fost destul de emoții. Prima dată la sumă eu am mers cu temperatura 40, adică a fost un început destul de bun. Iată, la First Lego League anul trecut am fost foarte mulți oameni în echipă, am fost 10 și tot a fost foarte emoționant când în semifinal am avut performanța robotului locul întâi și în final am ajuns și adică a fost prima dată și a fost emoții de nedescris, pot spune așa. Anul ăsta deja eram mai pregătită moral și fizic și nu m-am așteptat că o să ajungem așa atât de departe. Iată, și sunt foarte fericită că am alături așa o echipă care mereu mă ajută în toate și totul este gestionat așa cum trebuie. Cu mici abateri. Da. Asta e. Nu pentru protocol. Eu la fel sunt în echipă din anul 2018, alături de colegii mei Sebi și Cristi. La fel am participat prima oară pe 1 iunie 2018. Desigur că am avut atunci niște emoții așa. Era curiozitate, era ceva nou, adică noi nu prea înțelegeam ce se întâmplă. Însă pe parcursul anilor noi am crescut foarte mult și ne mândrim tare cu asta. Dar nu vrei, le-am tot să Parcursul anilor numele echipei s-a schimbat de 3 ori. Am început cu Forever Team, după aceea Gledax, Galaxy și am ajuns acum Sirius. Mi-e interesant de ce Sirius. Asta a fost ideea mea. Sirius este cea mai strălucitoare stea de pe cer. Și de ce este Sirius? Ok. Și cumva se combina cu... Noi suntem 5 și steaua din 5, la dâns și-ți primea challenge-ul ăsta cu un 5, foarte... Mai poate când erați mai mici și ați primit primul premiu, au fost stea în devenire și Nu, asta nu avem. Avem din partea echipei în care am fost eu. Aha, ok, adică este un pic de legătură. Este, da. Hai, mentor vreau să vă vorbească un pic. Pentru protocol sau nu, dar noi mentori am devenit așa pe drum, mergând, pentru că nu era inițial așa stabilit. De voie de nevoie am ajuns mentori. Cumva trebuia să-i susținem, pentru că ei au vrut tare să meargă la competiție, chiar înainte de competiția din Moldova. Acolo deja era ceva legătură cu mentoratul. Și am hotărât să luăm noi echipa mâini. Să vă spun că tare noi am ajutat în multe aspecte. Cred că nu, doar i-am împins o leacă așa spre muncă, cumva îi adunam, doar în felul ăsta noi am putut să-i ajutăm, pentru că în rest ei au făcut programare, noi habar n-avem de programare. Bine. Acum deam un pic. Deja învățăm de mers. Da. Dar, bine, știam noi ceva că este un proiect. Bine, noi alături de ei am fost totdeauna, pentru că și eu sunt mama a unui participant și știam în ce constă concursul, dar împreună. Dar în detalii mici, cu siguranță, nu știam. Da. Doar ei s-au descurcat, adică noi, practic, ei practic fără antrenor. Adică așa cum ar trebui să fie. Mentorul este nu omul care programează și proiectează și construiește robot. Dar ca să-l ajuți pe copil să facă, trebuie să fii priceput în direcția asta. Trebuie să știi în ce direcție să-l ghidezi. Ei, nu neapărat. Adică e important să știi să găsești soluțiile la întrebările lor. De obicei așa. Indiferent de asta, ne-ați mentorat de minune. Cel puțin m-am făcut de mâncare, dar da. Nu, oricum, știați scula dimineața? Eu cred că soluțiile se găsesc în echipă și atunci când noi am putut să ridicăm valorile echipei, ei au fost echipa asta formată unică și ei au găsit soluția la toate ieșirile. Da, cu plâns, cu trântit robotul pe jos, cu întors acasă. Ca emoții. Exact. Și
treceau Nu 5 știu ce, minute, acasă, unul nu se știu. închidea în baie în wc și să pornea acasă și nu știu ce, dar 5 minute le trebuia și reveneau, strângeau forțele și cred asta a 5 fost cel mai... Nu, asta e metaforic vorbind. După un minut ne-am dus după cea care s-a pornit acasă. Da. Mi-e interesant cum ați ajuns să participați la competiții de robotică din Norvegia. Că eu nu știu toate dedesubturile. Noi am luat în final premiul designul robotului. Aici în Moldova? Aici în Moldova. Adică Da, s-o Astea confirmau. sunt toate cupile noastre, practic sunt toate design robot, noi nu avem altele. Aha. da. Și stăteam noi așa la școală, într-o zi. Creăm că am Primul scăpat de regret a robotică. fost că nu te duci în Florida, da? Da. Nu, Florida, dar ne-am gândit că e prea cald acolo și am Da. spus că nu ne trebuie. La început, Da, la început, verii, o să fie cald acolo. Bătaie de cap. Și stăteam într-o zi la școală și ne cheamă doamna ala dumneaei și noi așa venim și ne așezăm. Și Ce am mai făcut, da? Ce s-a întâmplat? Plecați în Norvegia. Noi stăm... Și de ce? Nu știu, am fost aleși fiind a treia echipă după... Adică prima a fost Robo Rangers, a doua Kyber Spirit și noi am fost a treia echipă. Și am fost aleși ca a treia echipă să plecăm în Norvegia. Că... Ceilalți au refuzat. Au refuzat să plece cei de pe locul 2. Ok. Și cam așa. Nu știu, mi-e interesant e experiența voastră acolo. Nu știu. Da, noi tot am vrut cumva să așteptăm de deja, de ieșovut, parcă un șoc. No, da, asta tot este emoție când te blochezi. Pe ei să-i wow de asta te manifestat în alt mod, exact. cumva. Așa liniștit, parcă așa și trebuie să fie, Da, parcă nu ne ei veniți duc scrie. o dată săptămână în Norvegia și... Nu, de fapt, cumva, eu am vrut foarte mult să-i stimulez și eu când le-am zis, uite, noi în scurt timp care le avem 2 săptămâni, nu o să găsim bani pentru toți 5, o să mergeți doar 4, o să meargă cei mai buni. Asta a fost, cred că, fraza cea mai dură care putea fi și ei trebuiau să mobilizeze așa, să hotărască ei. Cine rămâne acasă? Nu eu. Ei trebuiau să-mi spună răspuns. Cine din ei rămâne acasă? Noi am spus că dacă nu mergem toți, stăm acasă toți. Nu, Ca mușchetare. Toți organizatori. Înainte de asta, mai întâi pe grup, când am aflat, am început scrie în fiecare că rămân eu, duceți voi. Hai, rămân hai că eu, rămân hai. eu. Până la urmă, antrenorul se ducea, parcă vede. Da, adică... Și cum ori asta a fost, pur și simplu, un O exercițiu glumă, ca să-i verifici. o glumă, exercițiu. glumeață, Ok. așa. ei când au Ne-au văzut speriat. biletele pe masă și au văzut că sunt 5 1, și 2, asta. 3, 4. Da! Dar nimeni nu a întrebat. Dar nimeni nu a întrebat de ce sunt 5 sau de ce, dar cine mai merge și au răsuflat. Au înțeles că ei merg toți. Noi am tăcut, am crezut, poate s-au uitat sau nu știu asta. Da, Mai bine lăsăm așa de mult la aeroport și... da, cred că nu o să-și dai seama că acolo cu copil. Trecem cumva. Da, pe la avem prin bagaj, băgăm unul, eu în cap. Am fost destul de calm, eu nu m-am așteptat, dacă sincer, de la mine, în primul rând. Foarte calm am lucrat și chiar în Norvegia când am ajuns, parcă am venit acasă, știți? Bun, mâine avem concurs, cum este? Deja, anume, acolo s-au început emoțiile. Realizarea asta că noi suntem în altă țară, Norvegia, la concurs. Dar câte echipe au fost? 50. Din 50 țări diferite. 45 țări. Undeva din unele țări erau câte 2. Din Norvegia erau 5. Da. Ei, dacă Nu erau acasă, cum? Da, 3 da. erau. Undeva vreo 3. Și din Marea Britanie 2, adică așa. Oricum au fost țări destul de interesante. Dubai, China, Da. America, Estonia am văzut Japonia. pentru... Estonia. Da. Se numește European Championship, dar au participat țări și din Asia și Din din Nigeria. Africa. Asta cum la Eurovision participă Australia, de exemplu. Da, Au a fost fost și Australia? echipe din Australia. Da? da, adică o diversitate. Cu ei ne-am văzut primii la aeroport. În același aeroport am ajuns ambii În în avion același am timp. zburat. Dar e ca pe lângă, când local, dar e clar lucru. Toți sunt moldoveni, toți sunt noștri și merge doar chestii probii de roboci. Dar la evenimente genul dat, când se vin foarte mulți internaționali, sunt un fel de global village. A fost ceva genul dat ca să faci, nu știu, Da, alte pituri culturi. a fost. Au fost pituri, fiecare echipă avea pituri și toți mergeau și întrebau, cum, de ce faceți la proiect, din ce țară În sunteți? ce constă, da, în mare Da. parte era întrebările în ce constă proiectul și din ce țară sunteți. Da. Majoritatea le spuneam că suntem din Moldova și toți Maldives? aveau, nu, aveau reacția cu și după să întrebam unde e asta? Știi Da, de țara asta? dar știi unde? Nu.
Știi unde e România? Da. Acolo. Da, Ucraina? Da. Acum Moldova intră. Unde intri? Și s-a apropiat chiar un băiat din Taiwan și m-a rugat la dânsul. Era aplicația toată în limba lor, în chinezesc, nu știu. Și m-a rugat să scriu acolo Moldova și să o găsesc pe hartă. Doamne ferește! Întâi intra pe Google Translate, să duci Moldova în... Da, adică... Nu știau de așa țară. Toți erau foarte, foarte prietenoși acolo, adică se vedea o diferență dintre Moldova și Europa acolo, nu știu, adică toți erau foarte deschiși să arate ideile, prietenoși și ne-a făcut prieteni mulți din diferite țări și am căpătat experiență foarte frumoasă și unică. Acum când fiți mai și dacă v-ați duce la studii psihotare, dar mai aveți unde... Da, aveți, dacă ceva, sunăm acolo, unde stau, unde să... Adică e cu totul altceva. De asemenea, multe pituri aveau și degustații de anumite mâncăruri tradiționale sau, de obicei, deserturi sau biscuiți. Și era pitul din Mexic și erau bomboane, gustoase bomboane. Da, gustoase. Da? Erau cu chili și cu lime. Foarte gustos a fost. Eu din grabă am luat, pentru că mi-era foame și am luat una să gust și după ce am luat prima mușcătură am simțit Mexic. Acolo cam de la 7 până la 7 seara nu aveai, să zic, pauză. Pauză ți-o organizai singur. Și în momentul ăsta e enorm firesc că ei frămânzeau și făceau câte un cerc la toate... Noi le mulțumim antrenorilor noștri că cât eram, noi toate zilele eram la repetiții robot, nu stăteam noi mult la pit și ele încercau să țină pentru noi spatele și horă și muzică și adică a fost frumos și da. Hai să revenim un pic la partea de competiții propriu-zis. Cum era atmosfera acolo? Se compara cu a noastră? A noastră se compara acolo? Atmosfera asta, adică. Erau anumite nuanțe care semănau, dar spre exemplu, la noi în Moldova, la Robot Game, parcă am simțit mai multă susținere din partea mai multor echipe, nu doar din partea mentorilor și membrilor care nu sunt la masă. Acolo erau doar membrii care nu erau la masă, te susțineau, mentorii, și dacă mai găseai încă vreo echipă sau două, pentru că majoritatea erau prin să prezinte proiectul sau să se împrietenească cu oamenii de la... Ideea principală era că acolo erau în clădiri diferite. Adică într-o clădire prezentau proiectul, în altă clădire prezentau, era Robot Game-ul ăsta, da? Da, și cumva acolo mergeau în acea clădire doar echipele care urmau să prezinte, au prezentat tocmai sau prezintă în momentul dat. Adică mai mult de 3 la o masă și 3 la o masă nu puteau să fie în același moment. Restul era în altă parte și dacă nimerea echipele cu care ei au reușit să comunice, te susținea. Dacă nu, fiecare își vedea de echipa sa. Și intuiesc că aici, de exemplu, pe lângă faptul că voi ați crescut de mici, alături de voi au mai crescut echipi care voi v-ați văzut an de an și respectiv voi veniți aici și vă revedeți în principiu și concurați sănătos. Da, nu, acolo erau doar 4 mese de concurare și era foarte puțină lume. La noi, când sunt Robot Game-urile, toate echipele se strâng, țipă, acolo era foarte puțină lume, parcă nu se întâmpla nimic neobișnuit. Pur și simplu veneai, făceai Robot Game-ul, pleceai. Ok, nu retrăi. Plecai. Adică nu stătea nimeni să uite acolo, era foarte, foarte puțină lume. Nu era... erau la etajul 2 acolo, pur și simplu. Da, da. Erau sus, nu erau... Adică nu era densitate maximă, era așa de împrăștească în diferite colțuri. Nu era așa că toți țipau dintre toate părțile echipelor, nu aproape deloc nimeni nu țipa. Antrenori. Da, nu eram... Câți erau liberi? 3-4. Da, Sebi era susținătorul nostru numărul 1 din afara mesei. Crezi eram la mes. Eu, nu știu, nu vreau tare mult să vă rețin, pentru că v-a plouat astăzi, din ușor aici, de inundații pe creangă. Vreau să, nu știu, să lăsați un mesaj pentru alți profesori, alte școli, alți copii care cumva să promovăm ideea asta că robotica asta e foarte, foarte important și ajută și de perspectivă. Ca mai mulți profesori să aleagă, de exemplu, educație tehnologică, să facă robotică, pentru că acolo este modul
mai mulți copii să vrei să implici în lucrul dat. Nu rășunați. Hai, capitan, deleagă persoană dacă nu vrei tu să vorbești. Nu, mie mi se pare că eu vorbesc prea mult. Eu vreau ca cineva să vorbească. Hai, Vă rog. cineva, vă rog frumos. Nu, Suntem în grup. Haideți eu să încep și voi să mă completați. De fapt, la noi în liceu din clasele întâi este, în loc de educație tehnologică, avem robotica, ceea ce ei sunt, de fapt, crescuți cu chestia de a fi ceea ce ține inginerie, programare, matematică, că doar robotica asta nu este doar asamblarea asta piese Lego. Asta trebuie să cunoaște aceeași fizică, aceeași matematică și ei cumva sunt crescuți de mici, de aceeași totuși, părerea mea că trebuie să fie inclus așa obiect ca robotica în cadrul orilor care sunt predate la liceu, la instituții de învățământ. Aici este și matematică și aceeași artă o dezvolți prin construcțiile astea. Deja prin programare mergem undeva mai spre informatică, mai avansat. Eu cred că robotica, educația tehnologică foarte mult dezvoltă gândirea copilului, cum ea este structurată, cum el judecă în continuare. Adică eu socot că asta este mult mai util decât educația tehnologică simplă, unde noi coasem și tăiem din lemn. Adică este mai util după părerea mea. Și eu socot că trebuie toți să încerce, toți care au posibilitatea, nu o să regretați. Eu n-am regretat și sper că nici voi nu veți regreta. Asta este o experiență de neuitat. Chiar dacă nu veți merge în viitor cu asta, oricum veți rămâne cu o amprentă pe voi și asta nu dezvoltă doar în robotică, dar și abilitatea de a discuta cu cineva, spiritul ăsta de echipă, te dezvoltă foarte mult. Eu cred și convingerea, că voi atunci când lucrați în echipă, nu vrea să facă misiunea așa, dar altul vrea așa, trebuie să convinge de ce. Eu pun, nu știu cum să numesc piesele astea Lego 6 cm și nu 8 și nu 7, adică din ceea ce am auzit ei cum. Trebuie să convingi și asta este foarte destul de important. Dar chiar și la proiect convingi atunci când îl prezinți pe jurat, el dă întrebări și tu, nu, ideea noastră e bună, iată de ce, poți să dai orice întrebare și noi găsim cum să-l convingem. Da, adică e foarte util. Deci ne vedem la toamnă, la Sumabot? Da? Da. Mersi mult că ați venit la noi în spețăi. Mulțumim că ne-ați invitat.